Mă numesc Mihaela și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Mi-a făcut o deosebită plăcere să culeg povestea doamnei Bernicu. Povestea descrie episodul deportării Rodicăi Bernicu în Austria și întoarcerea acesteia și a familiei acesteia în România. Povestea m-a impresionat, dat fiind că profesorul de astăzi, Rodica Bernicu, descrie războiul prin ochii copilului care era atunci. Vă invit să urmăriți povestea. După ce a ajuns armata rusească până la aproape de Adjut, Comăneștiu, Târgu Ocna, Palanca, Adjutul făceau parte din regionala Adjut. Și s-au primit ordin ca toți ceferiștii să fie îmbarcați în vagoane de marfă și să ne refugieze, să ne îndepărteze de front la Petroșani. Acolo trebuia să ajungem. Ne-am îmbarcat în aceste vagoane, cam eram câte 2-3 familii într-un vagon. I-am luat saltele, așternut ca să avem pe ce dormi, că dormeam jos în vagon. Și ceva mâncare care o aveam strânsă la momentul respectiv în casă. Un general neamț le-a promis că ne trece pe undeva prin Ardeal, ne trece totuși în sud spre Petroșani. Ne-au luat, a plecat trenul nostru, în momentul în care am trecut dincolo, nemții au aruncat podul în aer ca să împiedice înaintarea rușilor. Am ajuns la Debrețin. Și generalul a spus că nu ne mai poate trece în România, în localitate în Petroșani, ci că ne ia spre Germania. Mai ales că nemții aveau nevoie de forță de muncă, de bărbați, pentru refacerea fabricilor. Așa am ajuns la Debrețin, acolo am înaintat după aceea pe teritoriul Austriei, undeva într-o localitate, nu mai țin minte exact unde, știu că am fost dați jos din vagoane și ni s-a dat un număr. Așa, și ne-a fotografiat și noi ne pierdusem identitatea. Aveam numai numărul respectiv și fotografia era un fel de legitimație, probabil, pe care apoi a fost folosită mai departe în drumul nostru. Am ajuns, deci, v-am spus, am pierdut, nu mai țin minte localitatea respectivă, până când am ajuns aproape de Viena. Ne-a dus așa, am mers mult, vreo 2 sau 3 săptămâni am mers. În stațiile în care se opreau trenurile, alături de noi erau și vagoane și trenuri cu prizonieri evrei, pe care ostașii nemți îi scoteau, bineînțeles cu escortă, îi scoteau să facă mișcare, o dată în zi probabil, în jurul trenului. Și cu ochii mei am văzut când chiar mă emoționează când erau flămânzi, cred,
evrei, să plecau între trenuri, în spațiul acela între linii, să plecau și luau coși de pâine și coși de cartofi și mâncau. Sunt lucruri pe care le țin minte și care le-am văzut. Și ni s-a comunicat că acolo vom rămâne, într-o comună sau un district sau nu știu care e unitatea lor administrativă, Cledering. Nu era prea departe de Viena, cred că aproximativ 10 kilometri. Fiica mea, care a fost în Austria, chiar a trecut cu mașina prin Viena și a și văzut marcajul respectiv, Cledering. Am stat în lagăr, deci din septembrie, cam până în aprilie. Și după o lună sau două, de când intrasem în lagăr, bărbații, absolut toți bărbații apți de muncă, dar de fapt toți erau tineri, la 40 ceva de ani, au fost luați și duși la Berlin, o fabrică de avioane pentru reconstrucții. Câteva luni n-am știut nimic, că nu puteau coresponda și nici nu puteau să scrie sau... Au stat acolo și au muncit la reconstruirea acelei fabrici de avioane. N-am știut nimic de ei, că trăiesc, că nu mai trăiesc, nimic. Noi ne duceam viața separat în lagăr, ei erau acolo. În momentul în care s-a spart frontul, am întors armele și au început să înainteze armatele sovietice, atunci au fost trimiși ei înapoi de acolo, de la Berlin. N-am stat mult de la venirea lor în lagăr, pentru că trupele sovietice ajunseseră aproape de Cledering, deci aproape de Viena. Am primit ordin să ne izolăm și să ne refugiem în adăposturi. La bărăcile noastre erau un adăpost, de fapt, eram destul de lung, îngust, dar lung. Un fel de beci. Și ne-am luat saltelele și am stat acolo câteva săptămâni. Pentru că luptele pentru cucerirea Vienei au fost foarte grele, au durat foarte mult. Nemții se apărau, rușii nu puteau înainta. Și aveau loc pierderi și de parte și de altă, pierderi foarte mari. Și la un moment dat, rușii au reușit să spargă frontul nemților care și apărau Viena și deci implicit lagărul nostru și nemții au început să se retragă. În același timp, au început și rușii să înainteze. Și de la intrarea lor, nu știu cât au durat, câteva zile și au spus să plecăm, să ieșim din lagăr și să plecăm în spatele frontului, măcar vreo 40, țin minte exact, măcar vreo 40 de kilometri, întrucât acolo vor avea loc lupte grele. Așa cum ne-am putut noi înțelege cu rușii. Nici rușii nu s-au purtat mai frumos, erau destul de brutali, amenințau tinerile. Tinerele au fost săptămâni când au trebuit să doarmă în podul bărăcilor. Am plecat, țin minte, cu 2 sacoșe. Tata o sacoșă, mama o sacoșă. Și noi copiii, fratele, unul de 5 ani, celălalt de 2 ani și jumătate, aproape 3. Ieșind din Cledering, am avut în față o priveliște pe care nici filmele nu pot reda și în niciun film de război n-am văzut. Deci în drum de acum spre Ungaria. Acolo era țelul nostru, Ungaria și apoi România. Dar pe jos. Și am trecut undeva unde era așa un deal. Dealul, deci respectiv dealul de apărare. Apărarea trupelor
nemțești câte mai rămăseseră și de luptă și de înaintare a trupelor rusești. Și noi am trecut pe potecă, pe drum. Dar lângă drum erau tranșeile ostașilor sovietici. Și cu tunuri și aveau loc lupte. Cât noi mergeam, auzeam cum pe la urechile noastre făceau zgomot proiectilele cele și le vedem, nu vedeam de partea cealaltă, dar vedeam de partea rușilor. Îi vedeam cum își atingeau țintele și sub ochii noștri am văzut la un moment dat, i-am povestit chiar și Ancăi, cum un obuz din nemțesc a atins pe posesorul mitralierii, retezându-i capul. Și am văzut cu ochii noștri lucrul ăsta. Ne-au înspăimântat de moarte și atunci fiecare ne îndemnam, haideți mai repede, mai repede, haideți să plecăm, dar puterile noastre erau așa de limitate, noi eram copii. Am început drumul spre România. Am trecut de pericolul respectiv, deci de prima linie, dar în drumul nostru, alt drum, nu aveam decât șoseaua. Uneori de mai rătăceam, alteori nu, dar de o parte și de alta a șoselei erau o grozăvie. Soldați nemți, soldați ruși, soldați nemți cu buzunarele scoase afară, cotrămăite probabil, sau chiar pe șoseaua unde treceam noi, erau nemți peste care morți, peste care au trecut tancurile rusești și erau făcuți așa, extraplat. Doar hainele se mai cunosc. Era o grozăvie. Te înspăimânta, nu știam cum să călcăm în vârful picioarelor, să nu călcăm pe nimic. Că așa Și ăsta a fost momentul care ne-a înspăimântat cumplit și care ne-a înfricoșat și m-a marcat. Că nu eram obișnuit cu sânge, cu cruzimi din astea, nu le văzusem, eram prea copii. De fapt, pe mine, că era mai mare, frații mei mai puțin, nu-și dădeau seama. Ei erau, mai ales că erau băieți, ei mai puțin. Eu am simțit așa spaima asta care m-a marcat toată viața, chiar și acum. Trăiesc aceeași spaimă când văd sânge, când văd luptă, când văd... Nu pot să o suport. Nu?